Doi bărbați din Petrila au fost reținuți de către oamenii legii pentru braconaj cinegetic. Polițiștii Serviciului Arme Explozive Substanțe Periculoase, cu sprijinul celor din cadrul Biroului pentru Protecția Animalelor și a celor din cadrul Poliției orașului Petrila, au pus în executare două mandate de percheziție domiciliară pe raza orașului Petrila, la locuințele celor doi bănuiți. Ca urmare a activităților investigative, polițiștii au identificat 5 exemplare canine din rase de talie mare, pentru care deținătorii nu au putut prezenta carnete de sănătate ori alte documente justificative și care prezentau intervenții chirurgicale neautorizate, dar și un trofeu de vânătoare ce se pare că ar fi fost braconat prin mijloace neautorizate. În acest caz, polițiștii continuă cercetările sub aspectul săvârșirii infracțiunilor de braconaj cinegetic, precum și pentru comiterea de infracțiuni prevăzute de legislația privind protecția animalelor. Activitățile procedurale se circumscriu unui dosar penal aflat în instrumentarea polițiștilor Serviciului Arme Explozive Substanțe Periculoase Hunedoara, ce privește săvârșirea unor infracțiuni de braconaj prin folosirea de lațuri, capcane neautorizate și a câinilor de talie mare.